să-mi dai o cariocă? No! Mulțumesc! Testele la control. Bravo, elevi! Nicolas are nota 10. Sofia are nota 10. Yay! Ina are nota 10. Sofia, treci la tablă. Începem. Doamnă profesoară! Da, te ascult. Doamnă profesoară! Sofia! Copie! Ce? Eu nu copii. Arată mâinile. Palmele. Treci la loc, rușine. Ha, ha, ha. Ura! Ouch! Poftim! Doamnă profesoară, vă invit la petrecere. Mulțumesc! Dar pe mine, nu vrei să mă inviți? Nu, tu ești rea. Testare. Sofia, poți lua oricare pix, cariocă sau creion pe care dorești. Nu am nevoie. Iartă-mă, eu promit, de azi nu o să mai fiu rea. Bine, eu te iert și te invit la petrecere. Mulțumesc! Ești atât de bună! Elevi, am verificat lucrările. Sofia, tu ești bravo, ai rezolvat corect. Bingo! Ai nota 10. Hei, hei! Dar tu, Ina, ca de obicei, ai nota 2. Oh no! Iador nu învață. Tema pentru acasă. Ador tema pentru acasă. Ușor! Sofia, să rezolvi totul corect. Bine, doamnă profesoară. Dar tu, Ina, să nu uiți să rezolvi. Bine, doamnă profesoară! Să începem. Acum
culcuș, mă joc un pic și apoi fac temele. Haideți să rezolvăm împreună. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 plus 6 este egal cu 9. Colorez puțin și apoi fac temele. 4 plus 2 este egal cu 6. O! Mă joc un pic și apoi fac temele. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 plus 7 este egal cu 10. Am făcut temele și acum pot să colorez. Bună ziua, doamnă profesoară! Bună ziua, ia loc! Dar Ina unde este? Iar întârzie! Bună ziua, doamnă profesoară! Ina, să nu mai întârzi la lecții. Să verificăm tema pentru acasă. Doamnă profesoară, eu am rezolvat tot. Să verificăm. Corect, corect, corect. Bravo, Sofia, ai nota 10. Sofia, ești o elevă exemplară. Acum, Ina. Ina. Tu, iar n-ai făcut temele! Scuzați, doamnă profesoară! Treci la loc! 2! Ina, ce s-a întâmplat? Vrei eu să te ajut cu temele? Da, desigur! Mulțumesc! Atunci să mergem! Să începem! Ina, tu nu poți face temele când te distrag atâtea lucruri! Dar ele nu mă încurcă! Nu, nu, nu! Acum să rezolvăm! 2 plus 1 este egal cu... 3. Corect! 2 plus 2 egal cu 4. 1 plus 1 egal cu 2. 3 plus 2 egal cu 5. 4 plus 3 egal cu 7. Bravo! E foarte ușor să faci temele atunci când nu te distrage nimic. Bună dimineața, doamnă profesoară! Să verificăm lucrările. Corect, Sofia. Corect, Ina! Ambele aveți nota 10. Bravo, Ina! Și ție îți mulțumesc, Sofia, că m-ai ajutat să fac lecțiile fără distracții, ceea ce este foarte important. Prima zi de școală, a doua școală!
Noi avem reguli la școală. Copiii trebuie să poarte uniformă și nu să vină în pijama. Bine, bine. O să port aceste hăinuțe. Bună ziua! Bravo, Sara! Îmi place! Acum e mult mai bine! Ce? Sara! Nu e voie cu jucării la școală! Doar caiete și pix. Bine. Scuzați. E ora prânzului! Aha. Sara! Doar mâncare sănătoasă! Aha. Știm. Mulțumesc! Elevi, avem o mică testare! Elevi, e timpul să plecați acasă! Mie îmi place la școală, dar ție? No. Oh no! Bună ziua, Elif! Mă bucur să vă văd la testare. Bună ziua! Mă bucur! Tare! Poftim testele. Spor la muncă. Oh no! Ina, tu copii? Rezolvă încă o dată. Șterge chiar acum. Rezolvă încă o dată. Doamnă profesoară, am pentru dumneavoastră un cadou! Cadouri? Mie îmi plac cadourile. Wow, ce drăguț! Vreau să o probați acum. Îmi place foarte mult. Și mie îmi place, doamnă profesoară, ia rotiți-vă! Uh-oh! Ina, dar tu unde te uiți? Oh!
ochelari de soare? Pentru că îmi este rușine, doamnă profesoară, și vreau să-mi ascund ochii. Da, doamnă profesoară, vreau să ascund ochii. Oh no! Oh no! Ultima încercare. Testele la control. Vrei să te ajut? Da, vreau. 2 portocale plus 3 grapefruituri este egal cu 1, 2, 3, 4, 5. Deci, 2 plus 3 este egal cu 5? Da! 4 portocale plus 6 grapefruituri cât fac? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! 5 grapefruituri plus o portocală cât fac? 1, 2, 3, 4, 5, 6? Da! Atât de ușor! Mulțumesc! Bună ziua, elevi! Bună ziua, doamnă profesoară! Darina, unde este? Nu știu. Bună ziua, doamnă profesoară! Ina, data viitoare să nu întârzi. Bine, doamnă profesoară! Astăzi învățăm aceste cuvinte. Sofia citește primul cuvânt. Car. Bravo, Sofia! Următorul cuvânt citește Ina. Dar eu nu văd, doamnă profesoară! Cum adică nu vezi? Bine, elevi, atunci să trecem mai departe. Yay! Ina, poți să rămâi? Vreau să vorbesc cu tine. Ina, tu trebuie să mergi la medic ca să afli de ce vezi rău. Tu trebuie să vezi clar. Bine, dar oare injecția nu se impune? Bună ziua! Bună ziua, eu sunt medic oftalmolog. Și ce o să-mi faceți? O să verificăm vederea. Ce literă este aceasta? E? Corect, dar aceasta ce literă este? B? Nu, dar hai să încercăm această literă. Nu văd! Atunci încearcă! Acești ochelari. Stă foarte bine în ochelari. Ce literă este aceasta? Fie! Bravo, dar aceasta. T! Bravo, dar aceasta. O! Bravo, trebuie să porți acești ochelari și o să vezi bine. Ura! Mulțumesc! Nu pot să cred că văd totul! Pot să joc și eu cu tine basket? În ochelari? Pot și fără ochelari. Atunci, prinde mingea.
fost foarte bine. Vreau să încerc cu ochelari. Încearcă. Mereu o să fiu mândră că port ochelari. Ele, citim. Car, cat, train, dog, apple, book, pen. Bravo! Elevi, niciodată să nu vă rușinați și să fiți mândri.